Gargantua și Pantagruel. Dramatizare radiofonică de Vasile Mănuceanu după cartea lui François Rabelais. Dacă doriți să cunoașteți, așa precum a fost, minunata obârșie a neamului lui Gargantua, v-aș îndruma să cercetați vechile hronici pantagruelice. De acolo se poate afla cum s-au ivit pe lume uriașii aceștia și cum, coborând de-a dreptul din spița lor, s-a născut Gargantua, tatălui Pantagruel. Din păcate, însemnările susamintite sunt scrise cu slove de cronică, dar nu pe hârtie sau pe piele de vițel, ci pe coajă de ulm. Iar literele sunt atât de șterse de vechime că a nevoie se pot desluși. Deși nevrednic de asemenea lucrare, eu, François Rabelais, am fost chemat să-i descurc ițele și, ajutându-mă de mai multe perechi de ochelari, am izbutit să tălmăcesc totul. Așadar, bucurați-vă, dragii mei, și ascultați cu inimă râzătoare cele ce urmează. Voi să alegeți partea cea mai bună din tot ce am îndeplinit, iar mie îngăduiți-mi să-mi păstrez mereu voioșia. Regele Grand Gousier era chefliul cel mai vesel al vremii sale și băutorul cel mai harnic din câți a cunoscut lumea. În anii bărbăției sale s-a însoțit cu Gargamela, fata regelui Parpaioților, o femeie chipeșă și plină de enuri. Curând, Gargamela zămisli un fecior care, venind pe lume prin urechea stângă a mamei sale, precum Bacchus s-a desprins din coapsa lui Jupiter, în loc să scâncească și el ca orice nou născut, a prins să strige cu putere: dați-mi să beau! Dați-mi să beau! Auziți-l! Ce grozav răcnește! Dați-i să bea! Turnați-i vin! Cu vin! Vrea să-și facă fiul meu Gargara întâia! Dați-i să bea! Și astfel, după vorbele rostite de cumătrul Grand Gousier, Gargara întâia, care cine știe cum or fi fost înțelese de către cei de față, pruncul fu botezat Gargantua. Flăcăul porni îndată să tragă la măsea și subse la iuțeală câteva vedre. Cu toate că bea numai zeamă de ciorchine, creștea ca din apă, voios și fără griji. Era chipeș la față și avea una peste alta 19 guși sau bărbi, în sfârșit. Iar când sosi vremea să-l înfățișeze în lume, regescul său părinte îi porunci veșminte alese și pe măsură, care i-au fost aduse cu mare alai. Astfel creștea Gargantua sub veghea și povața părintească, petrecându-și timpul cum se pricepea mai bine. Dar iată că într-o zi, bunul și înțeleptul dascăl Ponocrat îi puse regelui o întrebare. Dacă nu sunt prea curios, cu ce se îndeletnicește fiul Măriei tale cât e ziulica de mare? Păi ce să facă? Ce fac și ceilalți în seama lui? Taie frunză la câini, strică încălțările, cască gura la muște, își șterge nasul cu mâne ca să-i piaptănă cu paharul, mănâncă plăcintă cu pâine, se vâră în apă ca să nu-l plouă, caută nod în papură, se gândilă ca să râdă, umblă cu 2 bani în 3 pungi, bate câmpi și tot el țipă, face gaură în cer și păzește iarna să nu mănânce lupii. Când trăznește, așteaptă să pice potârnichile gata fripte din cer. Împletește din coada câinelui sitele mătase și nici că-i pasă dacă-i tunsă sau e rasă. E nimic de zis. Aceștia sunt prea minunate desfătări. Precum știu însă
Mintea lui e nespus de ageră, iscoditoare și adâncă și sunt încredințat că, având parte de o bună învățătură, se va ridica până la treapta cea mai înaltă a înțelepciunii. Naiba să mă ia! Ai dreptate, iubite Ponocrat. Va trebui să trimit băiatul să se înfrupte din mana învățaților cei mari, nu? Da, că dacă n-ar fi pe lume dumnealor învățații, am trăit ca niște dobitoace. Și iată-l pe tânărul Gargantua călătorind spre Paris împreună cu magistrul Ponocrat și cu bunii săi slujitori și prieteni, Gimnast și Eudemon. Fiul lui Grand Buzier călărea o iapă uriașă, o namilă cât 7 elefanți, cu urechile plioștite și cu un corn sub coadă. Iapa aceasta fusese adusă anume pe mare în 3 corebi și un caiac, tocmai din Numidia. Și sosind ei în minunata cetate, ochii lui Gargantua luciră de încântare, văzând clopotele din turnul catedralei celei mari. Îndată le atinse cu buricul degetului, făcându-le să cânte. Ce minunăție, meștere Ponocrat! Auzi ce strașnic zângăne! Clopotele acestea vestesc oamenilor zilele de sărbătoare, fiule. Știi ce mă gândesc? Mult mai bine la sta în chip de zurgălăi la gâtul iepei mele. Și o să se mai bucure tata când eu-i trimit o întărăt cu asemenea podoabă, iar pe deasupra încărcată cu brânză și scrumbii proaspete din târg. A doua zi, tulburați peste măsură, locuitorii Parisului trimiseră la Gargantua pe magistrul Ianotus de Baligardo, învățat cu faima al vremii sale, să ceară îndărât clopotele șterpelite. Bună ziua, domnule și domnilor așiștea. Iubite Gimnast, ia vezi ce poftește crăcănatul acela. Ați face o faptă bună, domnilor, dacă ne-ați da clopotele înapoi, căci ne sunt de mare trebuință. Va să zic că asta era. Un oraș lipsit de clopote e ca un orb fără toiag, ca un măgar fără căpăstru și ca o vacă fără talangă. Până nu ne veți da înapoi clopotele, vom plânge ca orbul care și-a pierdut toiagul, vom zbiera ca un măgar fără căpăstru și vom mugi ca o vacă fără talangă. Și cu asta am încheiat. Valete et plaudite. Hai, aplaudați, aplaudați, aplaudați. Nemaipomenită cuvântare, magistre. Hai să bem pentru strălucirea minții și a vorbelor. Așa, cu ștrengării nevinovate și desfătări se urmau zilele tânărului uriaș, luând aminte la deprinderile lui cu mintele dascăl Ponocrat, căta cu blândețe să-i vâre în minte noi și noi învățături. Bună dimineața, fiule! Văd că te-ai sculat voios astăzi. Să poruncesc să-ți aducă apă de spălat? Vreme pierdută, meștere.
De ce să mă mai spăl când știu bine că iar mă murtăresc? Ridică-te și mișcă-ți puțin mădularele. Asta e bună. Nu m-am mișcat destul, de 7 ori m-am răsucit în așternut. Mai bine poruncește de mâncare, că mă cam gândilă la lingurică. Fiule, nu-i sănătos să-ți umfli burdihanul de cum te scoli din pat. Ba, dimpotrivă, mâncând gospodărește, ținerea de minte sporește. Eu, de felul meu, am somnul sărat și simt nevoia de vin rece. Și apoi să știi, omenirea nu se va mântui decât obișnuindu-se să bea de cum răsare soarele și nu așa câte un pic la carațele. Socot felul în care îți petreci vremea întru totul necugetat. Nu. De azi înainte vom merge împreună pe la adunările oamenilor învățați de prin partea locului, după pilda cărora să mai prinzi o leacă de minte și mai ales dorința de a învăța și de a fi și tu prețuit. Nu socoți că e prea mult. Dimpotrivă, prea iubite învățăcel, pe lângă acestea vei mai învăța călăria, lupta cu lancia, vânătoarea, trânta, săritura peste șanțuri, înnotul, pe față, pe spate, câinește, voinicește și multe alte lucruri minunate. Și când ne vom mai odihni? În vreme ce Gargantua își desăvârșea plin de râvnă învățătura, în ținutul lui de baștină se petreceau întâmplări vrednice de luarea minte. Era pe la început de toamnă și ciobanii de prin împrejurim păzeau viile de grauri. Cam tot pe atunci, plăcintarii din ținutul vecin plecaseră la târg cu vreo 12 care de plăcinte. Ia uitați-vă, fraților, trec plăcintari. Să-i rugăm să ne vândă și nouă câteva. Adevărat, nimic nu-i mai gustos pe lume decât plăcinta caldă cu struguri bășicați. Hei! Plăcintarilor, ia o frișoară acasă! Ce vreți de la noi, golanilor? Păi, să ne vindeți niscai plăcini. Vouă să vă vindem, vă carne norociți, vouă derbedeilor, puturoșilor, secăturilor, bădăranilor, mitocanilor, sărăntocilor și păcătoșilor. Nu-ți de nasul vostru plăcintele! Da, de când v-ați făcut așa de arță acolo? Păi, până mai ieri erați prea bucuroși să ne vineți plăcinte, acum hodorong-trong v-ați răzgândit. Asta e purtare de vecini? Așa răspundem noi când veniți să cumpărați făină pentru colaci și plăcinte. N-ai bă să vă ia, o să vă pară rău într-o zi. Așa va să zică, a? Ia fă-te încoa să-ți dea neica plăcinte. Uite, ține bănuțul. Da, plăcinte! Nu, și mai Nemernicule! Săriți, fraților, că vă omoară pe Gorgie! Săriți cu bâtele! Cu toate că ei erau cei cu musca pe căciulă, plăcintarii merseră întins la țâfnosul de rege Picrocol să se jeluiască. Acesta, fără a mai sta să cerceteze ce și cum, dădu porunci năpraznice. Cavalerul Trepăduș! Aici! Baronul Tailemne! Marchizul la Vălungă! Aici! Să strângă gloatele din toată țara! La ceasul prânzului fiecare să se găsească în armată în piața cea mare. Cine lipsește să fie spânzurat! Alcum să-i spânzură măria ta, dacă lipsesc. Vă privește! Bate stopa la răsfântii! Încărcați tunurile! Trimiteți scoade! Porniți la luptă cu toată graba! Fiecare lângă steagul cetei lui! Și astfel, fără nicio împiedicare,
Gloatele o luară de avalma peste câmp, prădând și jefuind totul în calea lor, fără să cruțe pe nimeni. Așa începu marele război al plăcintelor. Visez oare sau e adevărat ce aud? Picrocol, vechiul meu prieten, a pornit cu război împotriva mea. E adevărul adevărat, Maria. Bine, dar ce duh răul stăpânește? Cine l-a țâță? Cine l-a stârnit? Trofia și răutatea lui. Niciodată nu i-am cășunat vreun rău. Am dorit totdeauna să trăim în bună vecinătate, ceea ce râvnesc și acum. Se poate, Maria ta, da, paza bună trece primejdearea. Ai dreptate. Chiar azi îi voi scrie fiului meu Gargantua să-mi vină în ajutor. Totuși, dacă e vorba doar despre niște amărâte de plăcinte, dar câte s-au prăpădit? 50 după câte știi. Prea bine. Chiar în noaptea asta să se scoată din cuptor 5 care de plăcinte cu unt, cu mirodenii și șofran. Și să fie trimise lui Picrocol împreună cu vorbele mele de împăciuire. Maria ta, mărlanilor de frică, lui Granguzie îi tremură nădragii și zoracă de pace. A trimis 5 care cu plăcinte, drept despăgubire. Dumnealui și în chipul care de-a face cu neroz, crede că mă momește cu plăcintele lui bețivanul și boșorogul. Ei bine, noi vom duce mai departe ce am început. Dar dacă ne silește să ne închidem în cetate și nu ne dă răgaz, stăm rău cu merindele, avem prea puține dale gurii. Și pentru ce am venit aici? Să înfulecăm ori să ne batem? Să ne batem fără îndoială, dar cu burta goală nu facem nicio scofadă. Nu mai lungi vorba, nepriceputule. Pune mâna pe tot ce au dus dușmanii și trage-le solilor o mamă de bătaie. Am înțeles să trăiți. Primind neașteptata veste de la taică-su, Gargantua, ca un vrednic fiu, călcă pe iapa lui cea mare și purcese grabnic la drum împreună cu tovarășii săi. La o răspântie îi ieși în cale unul dintre păstorii lui Grangousier. Mariata, e prea mare. Ticălosul de Picrocol a cuprins prin viclenie cetatea la Roche-Clermont și s-a întărit acolo. A trimis înainte pe capitanul Mațegoale cu puzdere de oșteni care săvârșesc prădăciuni și silnicii de neînchipuit. Și încotro se îndreaptă acest războinic afurisit? Spre mănăstirea din Săie, după cum chitesc. Îi ispitește viișoara mănăstirii, căci strugurii au dat în pârg. Să le venim în ajutor sărmanilor călugări. Acestora să nu le duci grijă, Maria ta, căci se află acolo fratele Ioan zis Pintecător. Cine e acest frate năzdrăvan? N-am auzit de el. De-a mirarea, Maria ta, căci mânuiește ghioaga mai abituri decât cădelnița. Da? Ei, înainte! Faima călugărului, fratelui Ioan, nu era de fel neîntemeiată, căci văzând el ce gânduri au dușmanii, se duse glonț la mai marele Sfântului Lăcaș. Ce faceți aici, părinte stareț? Nu vezi, fiule, ne rugăm cerului să ne vină în ajutor. Ce stați și cântați, care și neputincioși, mai bine ați cânta. N-a rămas în deal la vie niciun pop de razachie. Să fiu al ciorilor, dacă nu ne calcă via dușmanii. N-auzi ce zarvă e sus la cramă? Fac atâta stricăciune încât cu ajutorul celui de sus 4 ani de aici încolo nu o să mai bem un strop de vinișor. Cum de îndrăznești, bețivanule, să tulburi slujba? Ce-s vorbele astea? Ar trebui să fii închis în beci, păcătos! Fraților, ascultați-mă!
care mai are o fărâmă de flac în el să mă urmeze. Săriți în ajutor să mântuim via! Lepădați anteriile și după mine! Miruiți-i, dați-le la cap, la suroaie! Doborâți-i ca pe berbeți, mutați-le fașile! Scoateți-i din țâțâni! Am să te pun în picare ca pe un potârnic, ochiosule! Ajutor! Nu da, părinte, mă predau! Ba, o să te predau eu, naibii! Frumușelule! Iertare! Iertare! Vreau să mă spovedesc! Gata! E spălat de păcate! Ține! Ține! Mare prăpăd a făcut în jurul lui fratele Ioan, pleznind și trăznind în grămadă cu măciuca lui. Unii mureau fără să se vaete, alții se văietau fără să moară. Unii se văietau murind, alții mureau văietându-se și în curând toți tâlharii care pătrunseseră în vie, în număr de 16.320, au fost stârpiți. Iar din steagurile părăsite, frații călugări își făcură obiele, de care duceau mare lipsă. Să te pup, frate Ioane! Frumoasă trebușoară, ai mai făcut. Ia zi, mergi cu noi să-i scoatem pe vrăjmași din cetatea în care s-au încuibat? Cum să nu? Mă mănâncă palmele să mai cotologesc câțiva. Cu toate că sunt blând de felul meu. Însă mă mir că, măria ta, n-ai nicio armă de război. În graba plecării nu m-am gândit la asta, dar nu-i nimica. Copacul de colo mi se pare numai bun să slujească de buzdugan și suliță. Și acum, înainte! Nici țivene pe metereze. Unde s-or fi ascuns? S-or fi apucat să chefuiască păcătoși. Hei! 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 Care sunteți pe acolo? Sunteți ori nu sunteți? Dacă sunteți, luați-o din loc. Dacă nu sunteți, n-am nimic cu voi. Ce-i asta? Mai zbi ceva întâmplă. Ce v-a găsit derbedeilor? Zvârliți în oameni cu sâmburi de strugure? O să plătiți voi scump cu lesul ăsta. Ei, gimnast, băiete! M-au chiorit muștele! Mă ciupesc peste tot, dă-mă o rămânică de salge să le alung. Mă tem că nu-ți muște, ci ghiulelele cu care ne împrașcă blestemacii dinăuntru. Așa-i vorba cu scarilor. Stați, așteptați să fac o găurică în zid, că vin îndată să vă urechez ca târi fără simțire. Vrăjmașii au pierit cu toții sub zidurile cetății dărâmate, precum altădată filistenii răpuși de puterea lui Samson.
Firește, războiul plăcintelor nu s-a încheiat aici. Mult i-a mai hărțuit Gargantua pe oștenul Picorcol, până ce, întru totul biruitor, s-a întors împreună cu însoțitorii săi la castelul părintesc, unde s-a încins un ospăț de pomină. Bine ați venit, vitejii mei! Să petrecem împreună și să bem în cinstea întoarcerii voastre. Să bem, măria ta, dar să ne punem și pântecul la cale, că suntem flămânzi peste masă. Nu cine știe ce bucate, dar ne mulțumim cu ce avem, copiii mei. Am poruncit să se frigă 16 boi, 300 de purcei, 6.000 de pui, 1.400 de iepuri, 700 de rațe și alte orătări îngrășate. Ce faci, fiule? Acum te-ai găsit cu pieptănatul. Nu știu ce drăci mi s-au aninat în plete și mă tot gâdilă. Ia te uită ce mai gângănii. Ei, iubite polocrat, puteai să-i afli băiatului o gazdă mai a cătării și să nu lasă să se umple de necurățenii. Măriata, nu-s gângănii precum crezi, ci ghiulele de tun pe care dușmanii le-au tras asupra lui Gargantua pe când îi înfuria și înfrunta nepăsător. Să bem pentru mare vitejia lui Gargantua! Stați! Să nu-l uităm pe fratele Ioan aici de față, a cărui faptă vitejească e mai dihai decât toate isprăvile lui Scipio, Pompei, Cezar și Temistocle la oaltă. Blagoslovit să fiți! Închin acest pahar pentru Gargantua și pentru iapa lui. Și aduceți odată bucatele, căci deși mărturisesc că am mâncat pe ziua de azi, nu predeți să mai cinez odată. Firea mi-a dăruit o pipotă bine argăsită și încăpătoare ca o geantă de avocat. Cred că nici gheabul pe care lunecă udătura nu l-ai sfințeat, dar mai micșoară. Fiilor, eu beau la toate valdurile ca un cal înaintaș. De-aș putea să mă înalț pe cât de ușor coboară vinul în mine, de mult aș fi ajuns în lună. Aceasta, frate Ioane, se cunoaște fără să o spui, după mărimea și strălucirea nasului. Deci ar face cineva cizme din pielea nasului tău, ar putea să intre cu picioarele în baltă până la brâu, fără teamă că se udă. Într-adevăr, mândru și falnic nas mai ai purtate. Eu bănuiesc că preacucernicul a sosit cel dintâi la târgul nasurilor și l-a ales pe cel mai mare și mai frumos. Fiule, în bătălia asta ai luat o mulțime de prinși. Sunt robii tăi. Dar ce ai de gând să faci cu ei? Capitanii și dregătorii lui Pricocol, care l-au lingușit și ațățat, să treacă dincolo de hotarele dreptului său, să-și primească pedeapsa. Prea bine, prea bine. Îi vom pune să învârtească teascurile de la cramă. Cât despre ceilalți, liberi să fie. La vârsta de 447 de ani, Gargantua a avut parte de un fiu.
numai puțin vestitul Pantagruel. Când feciorul crescu flăcău în toată legea, Gargantua, urmând frumoasa pildă a neamului său, îl trimise la Paris să-și desăvârșească învățătura. Drept însoțitori, Pantagruel îi avu cu sine pe înțeleptul Epistemon și pe fratele Ioan cel Vașnic. Și iată-i pe tustrei apropiindu-se de porțile strălucitoarei cetăți. În adevăr, Pantagruel se dărui învățăturii cu încordată sârguință și cu mult folos, căci era tare isteț și avea o ținere de minte atât de cuprinzătoare că ar fi încăput în ea pe puțin 12 vedre de un de lemn. În scurt răstimp, dobândi atâta înțelepciune că faima îi se duse pretutindeni. În semn de mare cinste, judecătorii îl chemară într-o bună zi să facă el însuși dreptate într-o pricină căreia nimeni nu-i mai dădea de capăt. Nimeni nu-i mai dădea de capăt. Magistre Pantagruel, după câte cunoaștem, nici unul dintre retorii și învățații cetății nu ți-au putut ține piept. Da, cei drepte drept, i-am pus cu botul pe labe. Le-am dovedit la toți că nu sunt decât niște vite încălțate. Tocmai aceste biruințe de mare răsunet ne-au făcut să-ți încredințăm această pricină spre judecată, fiind singurul care ar putea să-i găsească o deslegare dreaptă. Iată, aici sunt toate dovezile scrise. Dar ce asta? Sunt cam multicele. Păi cred că de-abia le-ar duce în spinare 5 măgari zdraveni. Dar numai ele pot dovedi dreptatea unuia sau altuia. Nu, să mă ierți, magistre, eu n-am de gând să-mi pierd vremea cu cetanii acestor bazaconii. Nu, la ce naiba poate să slujească mormanul acesta de hârtii? Tu te dai și... Impricinații oare nu se află în viață? Ba da, firește. Seniorii Lingușel și Șarbezeamă sunt aici de față. Prea bine! Părătorul să-și spună cu deamănuntul dreptatea domniei sale. Da. Domnilor, adevărul este că o femeie de la curtea mea s-a dus la târg cu niște ouă să le vândă. Pune-ți pălăria pe cap! Da, mulțumesc. Tocmai atunci treceau 6 firfirici între 2 tropice și o lețcaie, mai ales că în munții Rifan bântuise în vara aceea o secetă cumplită de șmecherii, din pricina răfuielii de balivene care se iscase între baranguini și arcusieri. La zi întâi, când se adapă boi cu ciorbă și fetele primesc o cheie de cărbune ca să dea o văz la câini. Dar sutașul n-a așezat banul în țintă destul de sus ca să nu-l ajungă aprodul care își ungea degetele cu para de gâscă, anevoindu-se să vadă de departe hornul hanului la 40 de șopârle, vârât în cei 20 de ciorapi ai datornicului, păsuit pe 5 ani. Asta e! Foarte bine, prietene, foarte bine. Asta este. Vorbește, domol, și nu te mânia că eu am început chiar să înțeleg cum stau lucrurile. 7 ciorbe, boi, fetele, șopărle, da, foarte bine, grăiește mai departe. Așadar, dacă flanelele albe n-ar fi vărgate și oamenii n-ar fi atât de sărmani, curcubeu măcinat de curând pentru a face să răsară ciocârliile, ar fi îngăduit ca femeia despre care vorbesc să potolească durele de șale cu lapsi de pește luați pe datorie, fără de care n-am putea să aflăm cum sunt croite cizmele vechi, nu? Protestez! Nu e adevărat! Da, e adevărat! Nu e adevărat! Liniște! Cine, mama naibii, îți dă dreptul să vorbești? Cine? Mă trec toate rădușele încercând să descurc pricina voastră și tu mă bați la cap. O să spui ce știi când ți-o veni rândul. Mai departe. Așa. Deci dacă toată lumea ar avea glas frumos ca prietenul meu Măgăreață, jocul cu mingea la perete ar merge mai ușor și tertipurile folosite la tălpuirea gramaticii ar luneca mai lesne pe apa Senei sub podul moralilor. Drept care, vă rog să binevoiți a hotărâ cele de cuvință cu despăgubiri, cheltuieli de judecată și dobânzi. Nu, prea bine.
Foarte bine, rândul dumitale, domnule Soarbezean. Da, vorbește scurt? Vorbește scurt, dar fără să lași deoparte nimic din ce ar putea să lumineze judecata. Domnilor, dacă dreptatea are ieși la iveală într-o judecată cumpănită, tot atât de lesne precum musca se zărește în lapte, lumea n-ar mai fi roasă de șoareci precum este. În anul 36 am cumpărat un dulău nemțesc cu urechile tăiate, din lână bună, vopsit pe striț, după cum mă încredințează toți jubaiergii. Am întrebat pe dumnealor cărturarii, iar aceștia, adâncind lucrurile, m-au sfătuit să secer la vară într-o pivniță cu hârtie, cerneală, pene și bricege, adunate talmeș-balmeș, fiindcă hamurile, dacă intră la apă, rugina le roade ficați. Ca să nu mai vorbim de cârcie care te apucă uneori după masă. Da, după masa de prânz sau după masa de seară? După una dintre ele, firește. Așa este, are dreptate. Așa este. E drept că cei 4 boi despre care e vorba aveau ținerea de minte cam scurtă, totuși, fiindcă doreau a învăța să cânte, nu se temeau nici de cormoran, nici de rațele leșești, încât oamenii de pe moșia mea o spuneau plini de nădejde: prunci aceștia vor crește mari și vor fi cei dintâi în știința numerelor, ceea ce va întări cu prisosință drepturile noastre. Aceste zise închei cu cheltuieli de judecată, despăgubiri și dobânzi. Domnilor, i-ați ascultat pe impricinați, acum vă rog să-mi spuneți ce gândiți. I-am auzit pe amândoi, dar să plesnească fiera în noi dacă am înțeles ceva. Astfel că te rugăm să binevoiești a hotărâ cum să o cotești cu cale. Foarte bine, foarte bine. Dar țin să vă spun de la început că pricina nu e chiar atât de anevoioasă cum vi se pare. Văzând, ascultând și chipzuind, judecata hotărăște cele ce urmează. Ținând seama de scârba liliecilor care înclină bărbătește spre crugul verii, pentru a se hârjoni cu cimpoaiele și de vicleniile lucifugilor nictorocacici, pârâtorul era îndriduit să smolească corabia, răscumpărând-o fără nicio tocmeală, cu tot atâtea neadevăruri câte fire de păr sunt, sub șaua a 12 armăsari sau în capul unui pungaș. În ce privește partea părâtă, nu se poate dovedi că ar fi un derbedeu mâncător de brânză sau măsluitor de mumii îmbălsămate, nici că ar fi fost văzut dându-se în leagăn. Judecata îl cheamă să plătească 3 ulcele de lapte prins, după obiceiul pământului, aceasta până la toamnă în luna mai, când numitul părător va fi ținut să dea firele de câlți trebuitori pentru astuparea capcanelor unde se vânează viermele papagal cu pene. Amândoi să rămână prieteni ca și până acum, fără cheltuieli, după cum am hotărât. Cine ar fi în stare să povestească lupta lui Pantagruel cu uriașii? O, bunele mele muze, Caliope și Talia, dați putere glasului meu și înaripați-mi gândul să trec peste puntea măgarului și să-l mă poticnesc în vorbă, încercând să arăt rând cu rând războiul cumplit care a fost. Privește, măria ta, vin uriașii.
Pocnește la mir cum scrie la carte că ți-a sosit ceasul să faci și măria ta o faptă bună. Nu vom sta nici noi degeaba și îți vom sări în ajutor, omorând câți vom putea. Izbește, lovește și împunge curaj. Curaj am eu să dau și altora, dar vezi că nici Hercule nu îndrăznea să lupte cu atâția deodată. Lasă-o încurcată, dumneata vrei să te asemui cu Hercule? Păi dumneata ai mai multă minte într-o măsea decât avea Hercule în tot trupul. Omul atât cântărește cât singur se prețuiește. Iată, căpcaurul a ieșit în față! Uriașii mei! Jur pe barba profetului că-i voi suci gâtul oricăruia dintre voi care se va îmbulzi să lupte împotriva lui Pantagruel. Lăsați-mă! Lăsați-mă să judec eu singur! Prieteni! Prieteni! Ați umplut luntrea aceea cu sare după cum v-am cerut? Da. Așa, prea bine, prea bine, ia. Stați să-mi anin la brâu. Așa. Acum să poftească Ramila. Dar Maria ta nu ți-ai nicio armă? Adevărat, catargul cărăbii, cred că nu mai bun pentru asta. Ia. Moarte, netremnicule! Moarte! Auziți-l cum răcnește! Vrea să bage groaza în noi cum făceau spartanii! Da, de unde își face singur curaj? Lasă-l să răcnească, e tocmai ce vreau eu, căci numai prinzându-l cu gura căscată îmi voi împlini gândul. Gata, păzea că ies în cale. Ticălosule, am să te toc ca pe tifta! Ia apropie-te dacă te ține brăcinarul. La naiba, să știți că o să-și spargă capetele mititei. Eu tot nu pricep ce are decât cu cele 18 palițe de sare. Veniți! Se încaieră! Numai de nu s-ar amesteca și ceilalți uriași. Domnilor, ascultați ce vă spun! Nu vă apropiați, că stăpânul meu e cam într-o ureche și lovește fără socoteală, cu ochii închiși, să nu vă pocnească pe careva din greșeală. Mergeam să-ți fac stăpânia, neisprăvitule! Așa, cocoșelule, răcnește, strigă, drăguțule, strigă, cască gura mare. Cască, hop! I-a aruncat sarea în câtlet! I-a făcut mațele potroacă! I s-a aprins o pălpătare îndărăgată! Lasă că ți-o sting de o vericule cu scurtătura asta! Ține! După strălucita biruință asupra dipsozilor, viteji au petrecut iarăși mult timp în cântece de veselie și jocuri câmpenești. Apoi, în semn de aducere aminte a izbânzii, au ridicat un stâlp înalt, iar iscuțitul Pantagruel a scris aceste stihuri de pomenire. Aici s-a săvârșit. Aici s-a săvârșit măreața faptă a celor 4 vașnici luptători ce-au biruit în luptă înțeleaptă ca Scipio și Fabiu alteori o hoardă de mârlani cotropitori, arzându-i ca pe șoareci cu grămada. Aflați voi, regi, nebuni neștiutori, că mintea e mai tare decât spada. Poate că unii mă vor lua peste picior și nu vor da crezare spuselor mele. N-am ce să le fac. Dacă mă vor crede, cu atât mai bine. Dacă nu, să se ducă să se încredințeze singuri, căci, fără îndoială, ostrovul sălbatic păstrează încă urmele acelor întâmplări de pomini.
Vom avea de furcă așadar. Dar cântece de slavă se vor înălța în cinstea biruinței noastre. Voi da cu oamenii mei o bătălie fără seamăn. Oamenii tăi? Care oamenii tăi? Păi de ce crezi oare că mai marele bucătarilor la curtea lui Faraon era căpetenia călăreților din întreg regatul? Ha? Și de ce tocmai Nabuzardan, bucătarul regelui Nabucodonosor, a fost ales capitan de oaste? Ha? Păi dumirește-mă că eu habar n-am. Păi vezi? Ei bine, aș putea să jur că au luptat pe vremuri cu scrumbiile sau cu alte vietăți tot atât de temute, căci bucătarii știu să spintece, să taie și să toace mai bine decât toți ostașii de pe lume. Bine judecat. Da. Ei! Bravii mei bucătari! Înghite pui! M-ați umplut! Jumară! Ceapă rasă, zeamă lungă, saramură, cleștemânt și voi toți ceilalți! Băieți, vreau să vă văd astăzi biruind cu cinste și cu strălucire, să afle lumea întreagă cine sunt și ce pot bucătarii! Suntem gata să-ți ascultăm poruncile! Vom lupta și vom muri cu tine! Ia spune, frate Ioane, cum chipzuiești să dăm bătălie? Iată cum măria ta și ceilalți veți ieși de-a dreptul în întâmpinarea scrumbiilor. Eu cu bucătarii mei vom pune pe roate o scroafă uriașă de lemn în pântecele căreia ne vom ascunde după pilda grecilor. Știi? În calul troian. Când încăierarea va fi în toi, dați-ne semn, știi? Și vom ieși de acolo sărit în ajutor. Strigătul de luptă va fi Nabuzardan! Nabuzardan! În vremea aceea, scrumbiile ieșire de sub frunzișul pădurii, dând năval asupra lui Pantagruel și al lui vitejii ieșire în întâmpinare, fluturându-și spadele, frigările și vătraiele. Dați iureși copii, tăiați-le nasul, rupeți-le picioarele, tocați, spintecați, Hai stea, pănuși! Caltaboșul ăla uriaș vrea să te strângă de gât! Aha, blestematule, vrei să intri în mine? Așteaptă mai întâi să te tai bucăți! Na, ține! Halas, vinticătură! Ia te uite, mă, coparul, ce de slănină avea pe burtă! Loviți cu nădejde, fraților! Să nu scape una din figare! Străpungeți, sfârtecați! Maria ta din pădure vine în ajutorul potrivnicilor un șir de cârnați proaspeți! Cred că e vremea ca fratele Ioan să intre în luptă! Într-adevăr! Hei, bucătarilor, vitejilor! Deschideți scroafa! Dați năvală! Fața noului val de dușmani, atacatorii o luară la goană cu sufletul la gură, ca și când l-ar fi văzut pe dracu. Bucătarii spintecau pe capete, ce jale și ce prăpăd! Tot câmpul era semănat cu scrumbii moarte ori rănite. De plină și măreață a fost biruința lui Pantagruel. Regina scrumbiilor ceru de grabă îndurare, făgăduind să trimită plocon în fiecare an câte 70.000 de scrumbii albastre pentru a sluji la începutul mesii. Chiar a doua zi, pomenitul dar porni cu alai către cetatea lui Gargantua. Nu știu însă de ce, poate din pricina schimbării aerului sau a lipsei de un de lemn, scrumbiile au pierit aproape toate. La porunca regelui, ele au fost înmormântate într-un loc
care se cheamă și azi Ulița Scrumbiilor. Prieteni, răsfoind această carte, venind și scârbă în ea, n-o să aflați. Lăsând orice mâhnire la o parte, de scrisul meu să nu vă rușinați. N-o să ieșiți de aici mai înzestrați. În schimb, veți învăța să râdeți bine. Mai drepte gânduri n-am purtat cu mine. Văzând cum v-a cuprins tristețea hâdă, n-am stat să plâng. Am râs cum se cuvine, că numai omului e dat să râdă. Fiți veseli, e mai bine. Ați ascultat Gargantua și Pantagruel de François Rabelais, dramatizare de Vasile Mănuceanu. În distribuție Fori Eterle, Toma Caragiu, Nicolae Gărdescu, Octavian Cotescu, Mircea Albulescu, Ștefan Mihailescu Brăila, Mircea Șeptilici, Mihai Fotino, Sandu Sticlaru, Matei Alexandru, Cornel Vulpe, Dan Damian, George Oprina și alții. Regia de studio Constantin Botez. Regia muzicală Nicolae Neagoe. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Cristian Munteanu. Înregistrare din anul 1975.